din ziua la plajă. Haideți să începem. Prinde! Dă-i, mă! Nu! Hai că am prins-o. Tu nu mă bați pe mine la jocul ăsta. Oare? Chiar da. Eu vreau să mă scufund. Aș fi vrut și eu să mă scufund. Oh, trebuie să-i culpați. Dar vreau și eu să mă scufund. Tu nu știi să înnoți. Așa și nu știi să înnoți, deci nu poți să te scufunzi. Scufund. Că tu nu știi să înnoți. Fă pe mama. Auziți, puteți să duceți. Vreau să mă bucur și eu de apa asta. Acum ne-am mutat la mare, totuși. Dacă e să încercați, măcar citați-vă acolo unde e lălucușorul vostru. Eu ies. Și merg la mine. La lălucușor. Da, merg aici la lălucușor. Să nu las mână în apă. Oh, da, am uitat și complet de Sofia. Că parcă vezi că o iau curențiu. Hai la mici. Ne prevede că sunt mici. Mici, hai la mici. Doar 5 lei bucata. Tată, suntem doar noi aici. Așa și... Hai la mama pe bune. A dormit mama. Da, las-o pe ea și hai la mici, că sunt cele mai condimentați mici pe care ați văzut voi vreodată. Sunt delicios, sunt o delicatesă de ilici de pe farfurie, sunt cei mai buni. Domnule, vreau să tăceți că... Domnule, trebuie să doarme. Sigur. Hai la meci! Oh, stați un pic. Da, sigur. Hai la meci! Ce se aude? Hai la meci! Tu erai. Da, stăm să dorm, că dacă mai trezești cineva, o pățește. Că vreau să mă bronzez. Da, domnule. Vă ajut eu. Da, mă rog, la notător. Apune soarele. Vezi partea a doua.